Open. Deschide. Close. Închide. Start. Începe. Stop. Opri. Buy. Cumpăra. Sell. Vinde. Pay. Plăti. Help. Ajuta. Show. Arăta. Find. Găsi. Lose. Pierde. Bring. Aduce. Carry. Purta. Send. Trimite. Call. Suna. Read. Citi. Write. Scrie. Learn. Învăța. Teach. Preda. Remember. Aminti. Forget. Uita. Wait. Aștepta. Meet. Întâlni. Live. Trăi. Stay. Rămâne. Move. Mișca. Drive. Conduce. Ride. Călări. Cook. Găti. Clean. Curăța. Wash. Spăla. Deschide. Open. Închide. Close. Începe. Start. Opri. Stop. Cumpăra. Buy. Vinde. Sell. Plăti. Pay. Ajuta. Help. Arăta. Show. Găsi. Find. Pierde. Lose. Aduce.
bring, purta, carry, trimite, send, suna, call, citi, read, scrie, write, învăța, learn, preda, teach, aminti, remember, uita, forget, aștepta, wait, întâlni, meet, trăi, live, rămâne, stay, mișca, move, conduce, drive, călări, ride, găti, cook, curăța, clean, spăla, wash,